Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Berbec. Să vedem ce avem pentru voi. Ce vă promit astrele. Ce avem pentru Berbec? Ce trebuie să știe berbecii? Wow! Vești bune! Posibil pentru unii dintre voi să aveți un mare succes într-un interviu de angajare, cei care, bineînțeles, vă doriți. Luna este o mare dorință a voastră, 9 de bâte, mai este puțin, deci se deblochează ceva. Moartea, o schimbare majoră, cavalerul de săbii și regele de monede. Se pare că vine un timp foarte bun pentru bani, pentru că aveți regele de monede. Vreau să clarific moartea, cartea morții și după care vom clarifica cu mini tarot. Transformare. Ce am spus un pic mai înainte cu 10 de monede. 6 de spade. Poate plănuiți o călătorie, ceva de genul combinat afaceri cu ceva vacanță, să zicem. Da, lumea, justiția, obțineți bani corect și prin munca cinstită. E un fel de tranzit care se face acum, care este de fapt în favoarea voastră. Ce avem aici? 8 de bâte, pajul de bâte. Deci pentru unii dintre voi, cei care se aplică, posibil să vă găsiți un nou loc de muncă sau așteptați de fapt poate niște noutăți. Luna. Luna, în primul rând, emoțional, dar ține cont și de tulburări gastrice, să-i zicem, probleme gastrice. Asul de cupe, mai multe lichide. Iar asul de cupe este și o perioadă benefică pentru voi doi, cei care sunteți în cuplu, cei care nu sunteți în cuplu, posibil să apară cineva în viața voastră, este de fapt dorința voastră, dar fiți atenți la cum vă gândiți, cum veți întâlni persoana respectivă. Eremitul și 9 de bâte, sfaturi pe care le veți lua, pentru unii dintre voi posibil să fie de la o persoană importantă vouă, poate fi oricine, de la tată, bunic, străbunic, dar chiar și soțul, soția, dar poate fi de fapt și o persoană care are știință de tot ceea ce se întâmplă în bazar, pe piață, pentru că aveți aici justiția. Deci marketing, orice are de a face cu o activitate marketing, vă vor ajuta pentru a debloca ceva. 10 de monede și moartea. Da, este posibil să aveți aici o reușită mare, plan de succes sau poate ceva la care abia acum, întârziat, în sfârșit a venit momentul. Poate vindeți ceva, poate intrați într-o altă afacere, dar cu siguranță vă spune că ar trebui să ascundeți, cu alte cuvinte, în ghilimele, niște beneficii financiare, pentru că Pluto asta vă spune. Cavalerul de cupe. Nu luați nicio garanție de la nimeni.
absolut de la nimeni. Acest cavaler este cineva care încearcă să vă lingușească cu ceva, după care va fi o bătaie de cap. Deci, mare atenție, moartea este cartea Scorpionului, sunt secrete pe care voi nu le știți. Cavalerul de săbii este ceva care nu se spune. De aceea trebuie să cauți persoana care știe aceste lucruri și care nu sunt spuse peste tot. Iar dacă eventual aveți câștiguri financiare, este bine să nu spuneți ce aveți. Regele de monede, sunteți la o putere financiară extraordinar de bună. 6 de monede, este bine să faceți o donație unui om sărac care vă va aduce de fapt multe binecuvântări. Iar aici totul se va face cu acte, totul va fi corect la ceea ce doriți să faceți. Eu v-aș sfătui să nu faceți niciun împrumut, nu este chiar timpul favorabil pentru un împrumut, pentru că aici se vede cartea morții, este o schimbare totală pe care o veți face și pentru unii dintre voi, dacă doriți să intrați în ceva care este ceva mai mare, să investiți în ceva mai mare, va trebui să căutați de fapt posibilitățile de câștig. Să vedem care sunt energiile generale pentru voi. Ce avem aici pentru voi? Iar pentru unii dintre voi, posibil chiar să vă schimbați casa, să vă mutați. Divine Guidance. Este bine să căutați care este de fapt menirea voastră în viață și cred că aveți o multitudine de oameni înțelepți, printre care și prieteni care vă vor ajuta cu un sfat, cum este acest eremit, posibil pentru unii dintre voi să fie un ascendent lună soare în Fecioară. Aici este o experiență total nouă, asul de Rafael, o relație foarte bună pentru mulți dintre voi, cei care sunteți singuri, va veni cineva în viața voastră și posibil să aveți un mic cadou din partea acelei persoane. Iar Divine Guidance, deci ghidarea divină, vă arată că de fapt e posibil ca acea relație să dăinuie. Cei care sunteți deja într-o relație, vă sfătuiesc să mergeți într-un pelegrinaj sau la un loc sfânt unde să faceți o mică donație pentru voi. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Leu. Ce avem aici pentru voi? Cavalerul de săbii. Patru de monede. Carul. 7 de spade. 8 de monede. 3 de monede. Iar aici avem Hierofantul. Încăpățânare, ceva ce se întâmplă în comunitatea voastră, dar chiar și în familia voastră, pajul de bute. Unii dintre voi poate aveți succes într-un nou job pe care îl veți lua, 7 de bâte. Este o luptă pe care o duceți. Ceea ce văd aici este că unii dintre voi poate aveți mici
certuri, dar acele mici certuri vor duce la certuri mult mai mari, la un război, cum s-ar zice. E un fel de a impune, poate, celorlalți felul tău de a fi, Hierofantul. Și aici vă spune să vă opriți. Prima carte pe care o voi clarifica este 7 de spade. Aici poate fi un comportament neadecvat. Să vedem ce vrea să ne spună. 2 cărți. Wow! Regele de monede și îndrăgostiții. Nu mai dați vina pe cineva pentru ceea ce a fost cândva, ci pur și simplu treceți, iertați, ieșiți din acea situație. Este ca și cum mental vă gândiți la cineva care v-a adus de fapt multe pierderi în viață, dar odată ce voi sunteți atașați de gândirea respectivă, nu vă puteți detașa pentru a avea succes. 8-ul acesta de monede vă spune că aveți posibilitate să mergeți mai departe pentru ceva. Poate sunteți dezamăgiți în a căuta ceva sau în a încerca să faceți ceva mai bun sau poate vreți să mai faceți ceva ce ține de o specializare. Nu este vorba despre acest lucru. 8-ul acesta de monede este să aplici ceea ce știi din experiența pe care o ai. Nimeni nu are experiența ta, chiar dacă mai iei o diplomă sau 2 sau 3 sau câte vrei tu. Aici îți spune că ai o experiență dintr-o viață anterioară. Mare atenție la cuvintele pe care le rostești, mare atenție la felul cum vorbești. Poate că la nervi vei spune ceva ce va supăra pe alții. Ce vrea să-mi spună acest 8 de monede? Este regele de spade. Aici ești promovat datorită experienței tale. E un fel de a spune mergi încet, dar mergi stabil. Să vedem ce ar putea să ne dea și acest cavaler. 2 de bâte. Posibil pentru unii dintre voi să vă gândiți la o schimbare de job, dar este aceeași companie, este pur și simplu un alt plasament, să zicem. 4 de monede. Încercați să strângeți niște bani, dar nu ies de unde banii respectivi, pentru că vă faceți, e o poveste, e o iluzie, cum s-ar zice. Va trebui mai întâi de toate să vă reveniți, după care totul va curge exact așa cum vă doriți. Carul. Carul și împărăteasa. Vă aduc vești bune de la o persoană dragă, va aduce abundență, ceva care este restant poate din altă viață sau din trecut, care ar fi trebuit să primiți. Cineva care pur și simplu vă îndrumă și vă încurajează. Dar împărăteasa să știți că va aduce de fapt bani. Este ceva extraordinar de frumos aici, pentru că într-un drum scurt, oriunde ai merge, momentul în care tu cauți ceva, e posibil să găsești. Pentru unii dintre voi, cei care vă ocupați poate cu design, pictură, ceva creativ, pentru că aveți împărăteasa și ceva care este foarte adânc spiritual, este cartea racului, poate fi ceva ce ține de un loc sfânt. Poate unii veți repara o pictură la o biserică, la o mănăstire sau poate veți merge acolo și din coincidență dați peste cineva care vă propune să ajutați cu un design, ceva creativ, ceva frumos. De ce spun pictură, creativitate? Pentru că asta face împărăteasa. Face ceva
frumos, transformă ceva în ceva frumos și e posibil să fie chiar un loc sfânt sau un loc în care se perindă multă lume, pentru că asta este hierofantul aici. Aveți un noroc extraordinar. Va trebui pur și simplu să mergeți în acele locuri. Aici este un mare noroc. Eremitul, un om înțelept, un om bătrân sau poate chiar cineva care știe să dea sfaturi, va fi acolo pentru voi. Vă va ajuta. Este felul în care ai merge să te spovedești și în momentul în care vei intra în acel loc, fie chiar este preotul, fie chiar este o altă persoană care te admiră și admiră ceea ce faci, te va ajuta imediat. Vedeți, pentru început poate nu vă spun prea multe, dar aici aveți 6 de monede. Deci cu siguranță va fi un ajutor extraordinar. E un nou început pentru voi. Și cartea voastră, vedeți? Asta vă spune. Cartea voastră vă spune că în momentul în care veți călători într-un loc scurt, undeva unde poate chiar există un semn al regalității, o coroană, poate figura unui leu, genul acesta Deci mergeți pe imaginea leului. Ce înseamnă leu? Leu înseamnă rege. Deci poate fi un semn de coroană, poate fi, un semn regal, poate fi chiar imaginea leului. Deci mergeți prin instinct la ceva la care vă duce de fapt să... Aici vi se dau chiar și un avans de bani pentru ceea ce veți face. Și nu uitați, cu acest rege de săbii, cavalerul de săbii, puteți promova munca pe toate rețelele sociale. Suntem într-o lume a inteligenței artificiale. Ar fi păcat să nu vă folosiți de aceste aplicații. Ce avem aici ca energie generală? Ups! Nu voi lua toate cărțile, ci pur și simplu le voi așeza înapoi. Pajul Gabriel, energetic, optimist și curajos. Deci mergi pe pasiunea ta pentru că este imposibil să nu găsești ceva. Vor fi foarte multe oportunități. Și încă o dată vine Divine Guidance, deci ghidul divin. Este aceeași carte cu Hierofantul, deci îmi spune foarte multe. Fie este comunitatea, fie este cineva chiar care se ocupă de asigurări pentru o casă, ceva de genul acesta, ceva care va aduce o mare surpriză. Deci, efectiv, nu vă așteptați pentru că aveți asul acesta de săbii. Este ca și cum în acest moment voi nu știți și vine pe neașteptate acel ceva care pur și simplu vă luminează viața. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Săgetător. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru Săgetător? Ce surprize vor avea? Ce ar trebui să știe săgetătorii? Echilibru. O oportunitate care se ivește. Wow! De a câștiga ceva. Cei care dețineți afaceri, să știți că în prima perioadă a săptămânii cu siguranță veți câștiga o sumă impresionantă. 7 de spade,
Pajul de cupe și împărăteasa. Fiți foarte atenți la cineva care încearcă poate să vă strice planurile. Dacă eventual vă gândiți să vă schimbați jobul, pentru că aveți un paj aici și aveți și 7 de spade, să știți că acel job va duce la pierderi, mari pierderi. Ce avem aici pentru voi? Succes! Cu alte cuvinte, voi sunteți în etalarea propriu-zisă, echilibrul fiind cartea Săgetătorului. Va trebui să aveți grijă de finanțele voastre, sunteți apreciați la locul de muncă, patrul acesta de bâte. Cavalerul de monede este dorința voastră de a face ceva mai bun și cu siguranță va fi, dar aici vă spune din nou, vedeți, aici vă gândiți la un tranzit sau la o schimbare. Schimbarea respectivă nu va fi și nici o călătorie nu va fi, pentru că va duce la pierderi financiare. Aici este renumele vostru, este succesul, măcar una din dorințe se va îndeplini, nu este imediat, dar se va îndeplini. E un fel de așteptare, să zicem. Să vedem ce vrea să ne spună acest 7 de săbii. Asul de monede. Deci, încă o dată vă spun, nu vă schimbați locul de muncă pentru că veți pierde. Pajul de cupe și Marea Preoteasă. Pentru unii dintre voi să știți că este posibil să aveți probleme din cauza unor relații nedorite. Posibil ca cineva să intre în relația voastră sau încearcă să facă niște comentarii și din acest lucru iese, se iscă de fapt ceva. Iar Marea Preoteasă îți spune pur și simplu să nu răspunzi la niciun tip de mesaj, pentru că acel mesaj este cu 2 tăișuri. Mai bine blochezi ceva. În rest, această perioadă de timp este, de fapt, una dintre cele mai bune. Orice ați dori să faceți va avea succes. Aveți împărăteasa, aveți 9 de monede și aveți și 4 de bute. Voi, asul de cupe. Aveți timp pentru voi și pentru persoana iubită, veți beneficia de fapt de clipe frumoase. Nouă de monede, 10 de spade. 10 de spade. Aici pot exista câștiguri financiare uriașe, deci. Dar 10 acesta de spade îți spune că de fapt se încheie o perioadă grea. Poate pentru unii dintre voi schimbarea respectivă este să vi se facă o mărire de salariu sau pur și simplu se termină o datorie. Zece de spade, 2 de bâte. Încercați să vă alegeți de fapt o nouă cale. Sau mai bine zis, o investiție de la care veți beneficia. 7 de bute, pajul de bute. Din nou, este felul de a vă gândi la ceva nou, la ceva care vi se oferă, vi se o propune poate ca loc de muncă. Ce ar trebui să faceți? Îndrăgostiții, să luați o decizie corectă. Împărăteasa, 3 de cupe, finanțe, abundență. Am senzația că cineva are ochii pe voi pentru simplu fapt de a vă cheltui banii respectivi sau nu au o intenție tocmai bună. Cavalerul de bâte.
foarte multe drumuri pe care le aveți de făcut sau poate că în momentul în care începeți lucrul vă veți deplasa foarte mult. Planuri de viitor pe care le aveți. Poate unii dintre voi cumpărăteasa doriți să vă cumpărați o mașină. 4 de spade. Gândiți-vă wow! O veste bună, 9 de monede, cineva care vă va ajuta, dar va trebui să așteptați puțin pentru că este posibil chiar să cumpărați acea mașină, cei care își doresc, cei care nu e vorba despre o mașină, să știți că veți primi un dar financiar sau un suport financiar. Magicianul și 4 de bâte. Totul este posibil. Nebunul și diavolul. Pajul de spade. Nu vă folosiți de cineva sau nu vă folosiți de banii altcuiva sau, mai bine zis, de influența cuiva pentru că veți fi la mâna lor. Aveți nebunul, diavolul și se va isca o ceartă în urma acestei discuții. Pajul de săbii și împărăteasa. E un fel de a separa niște lucruri. E ceva copilăresc, ceva la care poate nu ai o responsabilitate, dar va trebui să te menții. Nu manipula pe nimeni. Am senzația că cineva încearcă să se folosească de voi. Nu e neapărat voi, dar aici nebunul ține de un copil sau ține pur și simplu de o manipulare, de o veste, ca și cum cineva spionează. Și aveți nevoie de protecție pentru că după ceea ce văd aici, de fiecare dată voi poate aveți dureri de cap sau vi se întâmplă ceva datorită de ochiului. Un ochi rău care pur și simplu stă acolo pentru voi. Și o mare surpriză. Se întâmplă ceva aici într-o relație care ați avut încredere. Ies la suprafață poate ceva ce nici nu v-ați gândit. Regina de Rafael și 10 de Rafael. Aici este o relație armonioasă cu cei din familie și mare atenție pentru că cineva pur și simplu vrea să strice poate o relație. Pentru că sunteți în ochiul atenției. Aveți de 2 ori împărăteasa. Vi se aduce abundență, aveți noroc, sunteți un om tăcut la locul lui, femeie sau bărbat, nu contează. Și va trebui să încercați să nu mai aveți griji față de ceilalți, ci grija să fie pentru voi. Asta este o lecție. Numai bine, la revedere și ne auzim!